Homie, the dash is digital, gas residual, fire and smoke like I'm leading a region. When my cash is on, I hit the gas, I'm hard, running my way. I'm in the stuck in my zone, I'm in a blast them all, sliding on faith. I've been out finding my ways, grinding for days. I've been out shining the hate, all of y'all wanted for praise, stuck in a phase, letting it. Bineînțeles că nu este gata, doar că e doar mare răbdare, vrea să-l testeze, vrea să nu știu ce, așa că vă prezint ce avem momentan pe el: buton dual motor, ecoturbo nu am, buton lumini, sunt luminile de jos, foarte puternice, mai puternice decât alte modele, sunt foarte mișto astea, standard și în față. Display din ăla de se vede și pe lumină, că și acum e soare, baterii la se vede, și manșoane cu loc. Frâne hidraulice, The Island, aerisite, tot ce trebuie. Cutia făcută dintr-un cadru de Xiaomi cu capac, apare într-un clip de-al meu cum am făcut cutia asta. Jos, frânele hidraulice, discurile trebuie schimbate, mai ai nevoie, cred că, de o pereche de rulmenți. Pe spate avem suspensie pe elastomer, mai trebuie pus capac. Pe față încă e suspensia stock, că mai țin o vreme. Cauciucuri CST de 11 inch tubeless. Față-spate, ambele sunt tubeless late frumoase. Și înăuntru avem aici o baterie de 40 de amperi-oră, 48 de volți. Ca și încărcător avem un încărcător de 5 amperi fast charge, pentru că bateria asta e foarte mare și suportă atâta, ca să se încarce cât de cât decent, cât de cât repede, cu ventilator, tot ce trebuie, siguranță. Și mai avem aici cheile pe care le dăm la sfârșit. Aripa pe spate, elipsa acum, o să fie făcută de Ștefan, a.k.a. Faketron. O să pună o aripă de cauciuc acolo frumos și eventual și pe față la un moment dat, dacă e nevoie. Ia să-i dăm puțin pe aici, fără să facem pană, că e plin de ciop. Zi, domnului, câți bani ai dat pe... Nu zic. E surpriză. Ai grijă la bolți? Da, da. Pa! Salut. But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Nobody glass still. I put in work, no glass.